Salutare și v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. La revenit noul update. Și hai să vedem despre ce vorba. O schimba culoarea logo-ului. Puteți să vedeți mouse cursorul, dar o să vă joc de pe telefon. O să folosesc tastura și mouse-ul. Bun. Ok, loading screen-ul. Here we go again. Aici așa, deci s-au scos porturile. Deci în Brawl Pass. Ok. Start unlock. Arată pe contul ăsta îl lipsește drum. Ok. Oricum. Wow! Wait a second! Oane! No-Tail Thieves. Nu-ți mai știu prezent parcă, adică No-Tail Thieves. Nu știu ce înseamnă, dar atunci că prima dată am văzut, atunci că scrie Thieves, adică hoți, ceva de genul, a fura. Bun. Deci mi-o dat pe drum, oricum o să fie random. Pe Chester, care e legendar, o să-l testăm imediat. Și pe Leon. Deci sunt reduse, ori îs redus, asta e chiar orice super tare. Posibil să se aude, nu știu, cumva tare, pentru că filmez de pe telefonul de pe un PC sau laptop, deci cromatice. Bun. Aici sunt cromatice care lipsesc neapărat de... Bă, asta că n-am făcut 30, deci 500 și din Brawl Pass faci 500. Deci din Brawl Pass faci 500 de... Ok, o emisiune asta, o să imediat. Din Brawl Pass faci 500 de carduri de așa. Deci nu prea vezi de ce să vă plângeți, deci dar cumva o făcut mai ușor de luat brawlerul cromatic. Bine, dacă îl ai pe toți și îți lipsește numai cel din acel sezon. Da, și la fel tare, să zicem, tire făcut, îți dă 145 de bănuți, 40 star points și 25 de credite. Bun, sper că nu se aude televizorul, că am uitat. Opa, gemurile. Oricum o să joc sezonul ăsta, că mai este 4 ani. M-am bucat din 2019 vara. Da, în fine, o să pun asta cu 4 ani. Este destul de interesantă. Double tokens. Free, bă, reward-uri free. Nebun la cap. Până codul lui Madalin. Ok. Ce ținu pe Mortis. Opa! Avem bănuți. Rum anima de 925. E ceva. Am zis. Ce spray. Într-un spray. Asta 10 lei. 40, bă, e ok, 10 lei. 118. Aici așa, bla bla. Bun. Acum hai să vedem noi. Bun, deci punem asta cu 4. Și haideți să vedem. Bun. Aici am înțeles. Hai să vedem noi misiunea. Îmi place că au făcut asta mai mică de la... Băi, mai aici să intru. Inbox. Bun, hai să vedem misiunile. Deci aici nu-ți dă niciun
card, ok. Credite. Deci, ca să le iau pe ăsta, cum îl cheamă, mă? A, și-o schimbat aici, îți arată 30 sarpănțuri și bonus trebuie să dai. Bun, ok. Ăsta, Roy. Adică cam atâtea zile poți să le iei gratis, nu? Da. Deci, să dau... Stai că... Și probleme pe de alea, deci... 500.000 de meci, băi, ok. 500.000 de meci. Bun, hai să luăm noi telefon, deci 500.000 de meci. Bun, nu-ți dau niciun update, că poate îmi pică brawlerul ăsta. Poate vreau să-l iau pe acest episod, deci... Va mai dura ceva acest episodul. Îmi place, m-a făcut aici. Se pare să mai iluminat. Deci luăm după power level. Nu după list trophies. Ori 6 la rank, ok. Interesant. Bun, nu știu ce să iau pe Amber. Mă totuși dă un alt trade. Ok, hai să vedem. Îmi face ceva. O dată meta, să pun și eu spray-urile alea. Cred că e easy asta. Îmi place să dureze mult. Ok. Am câștigat. Ui, ceva de dat de damage. Oh, calmează-te. Ah. Mi s-a bunuit telefonul, calmează-te. Oh! Da, revin. Bun, am revenit, ok, lasă-mă, și ăsta. Nu mi-a dat nici de aici, că mi-ar fi dat, ce bine ar fi fost. Bun. Mergem următoare să fie de... Nu prea știu ce. Deci, hai tot pe ăsta. Hai tot cu Amber. Cu Amber. Bun. Bun, nu știu ce am făcut aici, dar bine. Bun. Nu-i cam bine. Nu. Cred că le luăm bătaie. Atunci nu mi s-a pus pe urmă. RIP.
Măcar dăm damage 6000. Mam. Does anyone have a fire extinguisher? Plătăi. Da, ceva spuneți că nu prea să putem pe episodul ăsta sau... Demotrare... Hai să-l mergem pe haste. Bun, ok. Wow, so much heat. Nu știu... Așa, bun. Așa, așa. Și aici, așa, bun. Și hai să vedem noi. Putem să luăm pe Bonnie. Următorul meci. Da, nu o să fac în episodul ăsta. Nu o să luăm în episodul ăsta, trebuie ceva. Just așa arată haze, chestul ăla. Wow, da, like am omorât, wow. Continues. Time to hibernate. And the burning continues. Ok. Hola, darling. Credei. Știu că pe haste e mai ok. Cred. Hola, darling. No. Trebuie să veni să facă viața. Da. Chiar super tare. Ce să zic, chiar foarte interesant. So much heat. Da, după meci o să intru pe contul secundar. Ah, uite, le-am bătut. Surprinzător. Mult și bine. Burning continues. Hai, cred că 5 milioane. Sau? Da, nu prea cred că 5 milioane trebuie dat. Sau stați. Deci 500 de 0 3 4 5 6 6 de 0. Da, 5 milioane, deci e ceva. Wow. Ce star points. Da, și se pot struge, cred că până la 450 sau 60 cromatice. Deci poți să-i tare vrei tu dintre astea. 1500, de ce? A, posibil vă diferențiază prețul după
raritate. Interesant. Acum hai să vedem pe contul secundar. Cum stă treaba? Haide microfonul. Să țapă în Nordling la New Epic Brawler. Răi pe tu. Hai că da. Hai că răi pe tu, dacă. Așa poți să dai și traiutlei. Buni, let's go! Ok, slash, ok. Da, am înțeles. Ok. N-avem tot un Madeline. Oh my god. Mother in the enter. Bun. Bănuți free. Și avem de ce nu-i de una, în fine. A, posibil de astea aniversare, joci. Sau harba n-am. Bun, ok. Deci n-am cumpărat pesul de aici, da. Mă întreb de ce nu mi-a dat ce mă da. E logic. De aici la misiune o grămadă. N-am un mes și pe contul ăsta. Deci, wow. Nu. Cred că le pelează. Ce să n-am. A, da. A, să dai switch. Ăla-s pe ce să răsa. Nu știu dacă o să strâng eu vreodată pentru ăsta. Am eu o legendară. Ziar 319 gemuri. De aici pot să-l cumpăr, bun. Deci cam asta a fost episodul. E un nou update-ul, deci nu uitați de like, subscribe și ne vedem cu episodul viitor. La revedere, pa, pa!